Găsit. Avem un foarte bun instinct al sporului. Știm ce merge bine pentru noi și ce nu merge bine. Sigur, încasăm toți o bucurie și realizare. Pentru berbeci, este posibil ca partenerul de viață să conlucreze atât de bine cu ei și să fie de acord în tot ce fac, încât au sentimentul că nu mai există piedică și că sporesc, mai ales în casă sau în probleme patrimoniale. Pentru tauri, realizări relaționale, sunt fermecători și toată lumea este foarte receptivă la mesajele lor. Pot cuceri pe cineva. Pentru gemeni, ziua aduce mulțumire și realizări în profesie, la muncă. Poate nu sunt bani mulți sau realizări foarte mari, dar sunt importante și încurajează să meargă mai departe. Pentru raci, mulțumiri personale, poate chiar spirituale, fie pentru că li se dă dreptate, li se confirmă, cineva le este recunoscător, le mulțumește pentru ceva. Genul acesta de bucurii sunt cele care le încântă sufletul. Pentru lei, ziua aduce relaxare sau își creează un loc de relaxare. Deci unii se pot ocupa de casă și își formează confort și un ambient plăcut, alții se retrag și își încarcă bateriile. Pentru fecioare, o zi foarte bună sub aspect social, au grijă să fie foarte delicate cu anumite persoane. Poate le menajează, mai ales dacă trebuie să le dea sfaturi sau le fac niște observații. Au tact și sunt foarte buni pedagogi. Balanțele sunt spornice financiar. Azi pun accentul pe bani și nu este de rău ca așa. O fac într-un mod grațios. Știu să vorbească despre probleme delicate financiare, chiar să-și ceară banii înapoi, dar într-un mod plin de onoare. Pentru scorpioni, ziua aduce, mai ales în prima parte a zilei, vești foarte bune. Pot fi chiar de la persoane influente, suspuse, în legătură cu un proiect pe care l-au demarat de mult, mai aveam nevoie de niște acte, ele pot sosi astăzi. Pentru săgetători, o zi cu spor datorită partenerului de viață, care fie le face servicii, fie aduce bani în casă, fie economisește cumva ceva și au sentimentul că se poate și fără bani să realizeze lucruri mari. Pentru capricorni, atenție la o persoană apropiată sau partener, această atenție le moaie inima, pentru că își dau seama, privesc din alt unghi lucrurile și își dau seama și de dorințele, și de durerile, și de sacrificiile pe care altă persoană le-a făcut pentru ei. Pentru vărsători vorbim de muncă azi, dar plăcută și cu realizări și cu o reputație foarte bună la finalul zilei, așa că au chef să facă lucruri și au spor. Peștii lucrează și ei cu multă imaginație. Probabil că munca lor asta cere acum. Pur și simplu să se lase purtați de simțuri, de intuiție și de flair profesional. Relația cu copiii este absolut admirabilă sau cu persoanele tinere care învață de la ei. O zi minunată pentru toată lumea. Ne ascultăm sufletul, ne activăm intuiția și suntem duioși cu cei din jur. Numai bine, ne vedem și mâine!